bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Dragostea lui Sila și Halil a fost reală și a speriat pe Eznurcula și Nazmiye și pe Caramel. De aceea au luat măsuri și au despărțit rău, dar totul s-a prăbușit pe capul lor. Emanet 3 este nebunie, scenarii fără talent și Nanuca este de-a dreptul impersonal. Nazmiye și-a ucis propria lucrare. Cu sprijinul lui Eznurcula, care este clar îndrăgostit de Halil. Mafia profitorilor o mai folosește pe Sila la reclame, la salsa continue calare cu Nana, nu sunt poze cu ea sau cu haremul cu care este asociat, e păcat să faci poze cu ei, pararici de mare, sau parcă au stat agățați de un copac de mai mult timp fără energie, fără gust sau miros. Doar o reclamă pentru a câștiga mai mulți fani pentru spectacol și pentru Halil. A folosit o tânără îndrăgostită doar pentru afaceri. Din fericire, Sila a înțeles din timp și a parasit-o pe nesincera Casanova, care în același timp a întreținut o relație cu alte femei. Din păcate, ea folosește în continuare imaginea lui Sili, datorită fanilor naivi. Dacă fanii încetează să facă critici care denigrează actorii. Dacă canalele de comunicare nu au făcut atâtea comentarii neadevărate. Dacă informația ar fi adevărată în mass media, viața privată a ambilor nu ar fi atât de expusă. Ei merită respectul nostru. Dacă nu vă place atitudinea lor, schimbați canalul. Poate despre Halil Ibrahim și Sila Tircoglu nu s-a vorbit atât de mult în fiecare zi și de mai multe ori pe zi le citești doar comentariile. Cred că noi fanii ar trebui să avem mai mult respect pentru noi. Dacă au faima și succes suntem noi fanii, i-am ajutat să fie cunoscuti în mai multe țări pentru că afară fani nu ar avea un auditoriu. Facem parte din artistii canditi plac iubesc această pereche de artiști. Sila Tircoglu și Halil Ibrahim îi doresc noroc pentru munca și succesul. Castigat de academitatea fără a calca pe nimeni. Halil încearcă totul, dar nu găsește nicăieri dragostea sau liniștea sufletească. A vândut-o pe Sila crezând că era mai bun decât ea ca actor, dar i-a bărbierit pe Nanuca și banii tatălui ei, pe Oznur și cine știe cine. Alții care au rămas după Sila în emanet s-au ras mult, mai ales pe Halil. Piatra lor de temelie, au cazut într-o astfel de mocirlă și va fi greu să iesi. De fapt, în noroi viu, cu cât te batesti mai mult, cu atât te scufunzi mai mult. Una peste alta, Sila s-a dus la producția Gold, a început bine, Turgut este acolo, dar cred că și Sila pune piciorul acolo, pentru că mulți oameni nu suportă faptul că ea este mereu una. Pas înaintea invidioșilor, indiferent dacă mulți oameni vor să recunoască sau nu. Dacă nu ar avea intimitate. Ce păcat că așteptarea ca în sfârșit să facă dragoste este atât de lungă. Opinia practic generalizată după ceea ce am văzut și audit în acest raport este că dacă Sila s-a îndrăbușit de Halil și a cadă în capcana sa, Halil profită de dragostea lui Sila pentru comoditatea sa personală, care este cu comoditate personală, care s-a îndrăgit de Halil și a cadă în capcana lui. Auzea este că Halil n-a iubit-o niciodată pe Sila, și acel Halil întotdeauna opțiunea să cucertește femeile și când va vă că s-a îmbostit de el îi pusă și alergă în brațele unice și bătrâi sau iubire Eznurcula, toți îl cucerește. Halil prima a lăsat ceva beneficii, inclusivul Sila, nu face niciodată nimic dacă nu va obține un beneficiu personal și apoi se bucuțe cu dragostea sa. Profesor Eznurcula, mergând să odihnește în locuri izolate și va disfruți de bufață el păcit de el. Cu adevărat acest Halil este un maestru al păcelilor femei care le folosește de fapt pentru display. Dacă e sarcină, nu există nici o logică pentru că nu și-au desăvârșit căsnicia în primul sezon. Și mai rău în acest al doilea sezon care este doar foc și fier. Nu poate fi sarcina. Apoi seria Emanet ne oferă o primă. Mai bine să spunem că a leșinat din cauza slăbiciunii și depresiei suferinței atât de mult cu acest rol, încât s-a rezolvat deja că a devenit extrem de obositor și plictisitor.
pentru că Seher a fost insuportabil cu răzbunare. Seher este frumoasă și nu își poate pierde acea strălucire care a cucerit inimile tuturor. Dar nu cred că Halil este un om înșelător, cel mai nebun după fanii lui este Halil, grupul ei par să-l forțeze pe să fie împreună și îl adoră foarte mult pe Halil, pentru ei Halil este un bărbat perfect și mereu în același zeu fanii săi. Nu știu cum va merge această sarcină, pentru că personajele nici măcar nu se pot săruta, trebuie să fie sarcină prin telepatie doar în aspect LOL. Noroc pentru Sila și Halil, dacă ar fi iubit-o cu adevărat pe Sila nu ar fi lăsat-o să plece singură, ci a plecat cu ea. Acum are un turn de nanuca și încă ceva. Forța a înflorit acum și merge bine. În orice moment nu o mai văd acum că e calm, nu știu câte capitole își petrece timpul strigând adevărul. E obosită, s-a făcut foarte densă, foarte grea, nu-mi mai place, sunt mergând pentru capitolul 224. Se presupune că ea îl iubește și acoperă tot timpul, există iubiri care ucid. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali.